ne-am gândit că Da Nang sau Vietnam în general e o variantă foarte bună de bază. Atunci când călătorim prin Asia, ne plac foarte mult prețurile. Oamenii au fost foarte drăguți că ne-au invitat cu ei la masă. Ia să vedeți ce masă mare au pus. O masă îmbelșugată, uite, cu porc, cu creveți. Nici nu știu ce o fi, un fel de castravete umplut. Vrem să vă arătăm puțin cazarea noastră. De data aceasta am mers pe o variantă clasică. Opțiunile aici oricum pot porni de la vreo 45 de lei până la sute de euro. Ce vreau să rețineți este că în multe țări din Asia noi am găsit marfa din Vietnam importată acolo. Deci dacă vreți să vă cumpărați niște haine de brand, în Vietnam este cel mai bun loc. Gata, am cumpărat primii pantaloni, au fost vreo 15 lei. Cred că mai puteam negocia, dar a avut răbdare doamna asta cu mine. Experiența la marketul ăsta chiar e foarte plăcută, pentru că oamenii sunt de treabă, nimeni nu te presează. Trebuie să vă spun și ceva mai puțin plăcut. Am văzut ce ne-a atras aici a fost ambientul, arată superb. E puțin mai costisitor decât în alte locuri, dar chiar și așa au fost mai puțin de 16 lei cele două cafele. Sunt chiar curios ce părere aveți despre asta sau dacă voi ați fi fost aici, dacă v-ați fi spălat în aceste condiții. Mie întotdeauna îmi place să merg așa, să văd lucrurile la firul ierbii și să vă arătăm cum trăiesc localnicii aici. E cea mai mare clătită pe care am văzut-o vreodată. Asta este clătita vietnameză. Restaurantul ăsta, în ciuda popularității, e foarte accesibil. Salutare oameni buni și frumoși din Da Nang, Vietnam. Da, ați auzit bine, am revenit în Vietnam pentru că ne-a plăcut foarte mult aici și vrem să vedem ce s-a mai schimbat între timp, cam care mai sunt prețurile și cum mai arată orașul după ce l-am lăsat ultima oară într-un stadiu foarte frumos. Până să ieșim în oraș să explorăm, vrem să vă arătăm puțin cazarea noastră. Este o cameră de hotel, de data aceasta am mers pe o variantă clasică, care arată cam așa. Avem două paturi. Aici o zonă de lounge. Am putea Facem spune. să pare lucrurile mai interesante decât sunt. Dar oricum poți să stai acolo pe fotoliu, poți să stai aici la birou sau la măsuța de machiaj, pentru că ai și oglindă. Deci încă un scaun. Avem televizor. E televizor de la Samsung totuși. Nu știu dacă e smart. Nu prea e smart din ce văd din telecomandă, Dar e Samsung, asta adică e nu poți să le iei pe toate. Avem fierbător, apă, uscător de păr, dulap, un frigider foarte mic, un fel de minibar, dar ei vând doar cola și apă în el, deci avem spațiu să ne punem lucrurile și baie privată, arată bine, adică e destul de încăpătoare și ai zona aia cât de cât izolată. Da, păi asta căutăm noi mereu, să fie dușul să nu fie comun cu baia, pentru că de multe ori ei nu mai pun niciun fel de separator și dacă faci duș, e apă peste tot, da, se inundă. Da, avem săpunuri, bețișoare, piaptă, în toate lucrurile astea sunt destul de comune în Vietnam. Mai avem și o piscină interioară pe care mergem imediat să o filmăm. Iar prețul aici este de 75 de lei pe noapte, ceea ce mi se pare un preț decent. Opțiunile aici oricum pot porni de la vreo 45 de lei până la sute de euro, dar da, e un preț foarte bun. 15 pentru că, euro e foarte ok. Da, hotelul este amplasat destul de central, de aici facem undeva cam la maxim 3 minute până la plajă. Avem o grămadă de restaurante. Prea multe restaurante. Da, prea multe restaurante, deci foarte multe opțiuni. Așa că noi zicem că este o opțiune excelentă pe care am ales-o aici. Partea drăguță este că aici la ultimul etaj avem și o piscină. Nu e cea mai mare, dar îmi place că este acoperită. Ia să vedem cât de rece e apa. Dar vedeți că e chiar caldă apa. Pare că are un sistem de încălzire sau ceva, în niciun caz nu e rece. V-am spus, e bine că e acoperită pentru că aici, după cum se vede și în lumina din filmare, cam plouă, e un pic înorat în zare, așa se vede. Ai și niște șezlonguri unde poți să stai afară, dar v-am zis, astăzi e o zi imposibil de urâtă. Ia uitați. Bate și vântul, mai devreme a și plouat, dar acolo se poate vedea în distanță plaja, v-am spus, ajungi foarte, foarte rapid. Și orașul, după cum îl vedeți în zona aceasta, e destul de mixt, adică sunt și clădiri mai înalte, sunt și terenuri din astea nedezvoltate încă, acolo sunt și șantiere, cine știe, până când ajungeți aici se mișcă lucrurile în alt ritm, pentru că am văzut că de la ultima noastră venire în Da Nang până acum s-au schimbat destul de multe lucruri, s-au construit destul de multe întreprize, deci ei se mișcă destul de rapid pe aici. Uite, ne pregăteam să ieșim și noi la o cafea
și am văzut că aici e un ritual care se întâmplă în fața hotelului nostru. După cum puteți vedea, oamenii au pus pe masă niște bere, tărie, orez, fructe, iar aici domnul a ars ceva, vedeți, în zona asta, ca să aducă noroc, să aducă șansă pentru business. E ceva de bine, se pare. Și acum totul se va muta la interior. Eu nu vreau să fiu foarte intruziv pentru că ei ne-au invitat să mâncăm și noi din ce au pregătit. Uite, au și țigări pe aici și orez, foarte, foarte interesant. Ia să vedeți ce masă mare au pus. Mi-e cam rușine așa să mă bag foarte în sufletul lor. Iasmin stă acolo destul de stingheră, că ne e un pic rușine așa, că nu știm cum se practică, dar vedeți că e o masă îmbelșugată, uite, cu porc, cu creveți, cu... Nici nu știu ce o fi aia, un fel de castravete umplut, iubirea aia, n-am mai mâncat până acum. Uite în supa aia acolo, vezi, e un fel de ceva cu carne la interior, foarte, foarte interesant. Ok. I stay here. So you can explain us what we eat. This... I'm not sure my English is good to It's very good. It's very good. introduce all for you. It's very good. I know this is squid, Yes. this is shrimp, Yes. and this egg. It Egg will roll? have the yes, egg roll like that. We'll have the pork. Also have squid. Pork and sausage, I think. It's like Also have the mushroom. Like a mushroom. And what is this? This is the sticky rice. Sticky rice. It's But in this Vietnam. Yeah. looks like a fur. Yeah. Okay, okay. Thank you. Thank you. You try. Come on, What's sing your- come on. Enjoy. Okay. Okay. I go with pork. You can eat together with this. With noodles. With noodles. Yeah, yeah. Oh. It's like a big noodle. Like this? Yes, and you will eat with the fish sauce. With sauce? You Okay, okay. Singura problemă e că mie nu-mi place mâncarea. Đừng kệ có mấy cái ly đúng không anh? Și nu știu, n-am ce să fac. Mănânci așa cât Nu poți. pot, mine m-a luat cu rău. Oh, okay, good. Thank you. Thôi anh đúng không? Eu trebuie să recunosc că nu mi-am găsit nimic pe gustul meu. De fapt, porcul a fost ok și calamarul. Au multe opțiuni, dar toate cu pește, mult pește. Dar Alex o să guste acest castravete care, uitați cum arată, parcă e de ceară. Da, uite, ia. Stai așa să-l arătăm mai bine. Wow! Mamă, și interesant e, vezi? Îți dai seama ce textură interesantă are? Absolut. Yes. Deci cred că e ca un fel de ardei umplut sau ceva de genul. Nu știu ce să zic. Da, castravete umplut, da. Dar oamenii au fost super de treabă, adică chiar ne simțim aici integrați în masa de familie. Sperăm să le aducem noroc, asta e scopul, să fim norocoși la masă. có hẹ lên cao chị ưu tiên theo không tới đây rồi thiếu một đêm mình theo không nổi Cum e? chiều cao đến cùng mà Kiểu để cho cái đây rất cái gì La fel ca la noi, un fel de ardei umplut, ai și orez, nó gần giống giò hũ chị ai și carne de pui, cred că. Asta e singura care nu cred că are de pește. Ardeiul ăsta e cam amar așa, Da, mă gândeam. destul de amar. Dar în toată combinația asta e ok. Adică încă o dovadă a faptului că unele preparate pot fi întâlnite peste tot în lume și readaptate. Lui Alex i-a mai plăcut rolul ăsta care e tot așa cu pește. Păi și de Eu ce îmi am plac asta? mâncat- Asta îmi De plac ce? pentru că așa făcea și când eram eu, bunica la țară, un fel de ruladă cu ou. Da, dar nu cred că cu pește, poate cu cu pui. ciuperci, nu, Da, nu. are și ciuperci. Aici calamar ăsta a fost bunuț și cu mango verde. Creveți n-am gustat, că nu vreau, nimeni n-a gustat, pentru că nu vrem să ne murdărim pe mâini, probabil. Și porcul Aici e e cea cea mai mai- sigură variantă, Asta e porcul cea e mai foarte bun. Iar Iar asta e rolul, cea mai ciudată. da, nu știu, are deasupra ca o ață, ca un fuiu. Nu știu, zici că e vată de zahăr. Nu știu, eu vreau să mă abțin pentru că nu vreau să am reacții nasoale la masă. Eu am încercat acele pachetele de primăvară, care în general sunt varianta cea mai sigură, ăn cơm cũng ăn gan nhá însă de data asta au avut un gust pregnant de pește, mi-a venit instant să... nhưng mà chiêu Nu vreau să zic cuvântul, că poate se înțelege. Și l-am pasat lui Alex, pentru că el mănâncă orice, dar nu vreau să am reacții să mă plâng la masă sau așa. Vreau să đừng ăn giờ
apară că mă simt bine. Exact. Eu mă simt bine, mie mi-au dat și o bere. Gata cu masa vietnameză, deci nu știu cum ne-am nimerit noi. Ce-i drept, era tentant pentru că nu mâncaserăm. Da. Eu m-am întristat pentru că în general nu sunt așa pretențioasă la mâncare, dar sosul ăsta de pește era mult mai pregnant decât în alte dăți. Și fiind primul lucru pe care l-am mâncat astăzi și fără să beau cafea, fără nimic, efectiv nu știu de ce am simțit dintr-o dată o repulsie așa. Și vă dați seama, m-am abținut, nu știam cum să-l pasez lui Alex, că se uitau toți oamenii la noi, vă place, vă place, e bun, a gătit mătușa mea. Da. Mă rog, până la urmă am găsit câte ceva, eu am mâncat mai puțin, Alex a încercat de toate. Eu am încercat aproape tot. Doamne ajută, tu ești omul ăla pe care să-l iei la rude, la neamuri, că dacă tu nu mănânci și dai pe masă și mănâncă el. Și mie chiar mi-a plăcut, sincer vorbind. Adică sosul ăla de pește, într-adevăr, e cam dur, dar e bun cu porcul, îți dă așa o senzație destul de bună. Da. Oricum, experiența a fost foarte interesantă, oamenii au fost foarte drăguți că ne-au invitat cu ei la masă. Noi ne simțisem în special, dar am observat că mai invitau și alți oameni, dar noi am fost curajoși și cei care am vrut să ne împrietenim. Am fost singuri care am acceptat. Da. Și a fost drăguț. Chiar a fost foarte frumos. Din partea lor, în primul rând, și din partea noastră că ne-am bucurat de acest moment. Da, le mulțumim pe această cale. Sinca, mă! Ne plimbam pe aici pe stradă și am mai găsit o altă ofrandă sau ceva de genul, o găină. Dar are aripile în gură. Da, e o găină cu aripile în gură, e ceva. Săracă, e maltratat, rău de tot. Mă rog, e interesant să te plimbi pe aici pe stradă, să admiri lucrurile. Mamă, deci uitați-vă câte jucării are omul ăsta pe mașină. E expoziție. Ce tare arată. Am venit acum să căutăm o cafenea și deja sunt uimit de ceea ce a găsit Iasmin. Uitați-vă cât de frumoasă. E și un pod aici pe care treci pești. Și uite cum este aburul ăsta. Da, abur. O cascadă. Câte lucruri se întâmplă aici în 3 metri pătrați. Și aici e stradă, efectiv. Da, deci aici e și o seaua. Da, și asta e o oază de pace, așa. Și vino să vezi ce frumos e, faină. uite. Ia, hai să vedem și înainte de. Uite cât de frumoase sunt mesele și cum arată. Ciao! Dar chiar e spectaculos ce frumos au aranjat oamenii aici. Vrei să stăm la masa asta? Că mie îmi place. Da, stăm dacă vrei. Uite, aici poți să lucrezi, uite, oamenii și-au făcut în spațiu. Chiar arată foarte, foarte bine. Floricele astea să fii surprinsă, dar pare că sunt naturale, Iasmin. Nu cred. Ba da, uite-te un pic. Atenție. Sunt false. Par a fi de cireș. Da, dar sunt false, uite. Cum? Eu sunt false. Nu sunt. Nu. Dacă îți spun, uite, că au început să îmbătrânească. Sunt naturale. Au venit și cafelele, iar Iasmin și-a comandat ceva total inedit. Ce comandat bine? Mi-am luat cafea cu unt de arahide. Mamă, și zici că e un desert, deci efectiv e plină de unt de arahide. E interesantă, dar zici că e doar unt de arahide cu lapte. Eu speram să se simtă puțin și gustul de cafea vietnameză. Da, ea poate din a ta. Sigur ți o să-ți placă asta mult de tot. Păi cred că o să fie a mea într-un final. E bună, dar eu voiam ceva să simt cafeaua, știi? Asta e bună, dar nu, rămân cu a mea. Nu, asta e o cafea normală. Oricum ce ne-a atras aici a fost ambientul, arată superb, chiar te face să te relaxezi așa și să intri într-o stare creativă. Dar și cafeaua e bună, e puțin mai costisitor decât în alte locuri, dar chiar și așa au fost mai puțin de 16 lei cele două cafele și am primit și ceai. Ia că m-ai făcut curios să văd și eu cum e cafeaua asta cu unde arachide. Clar, favorita mea. Dulce, nu simt deloc cafeaua aceea, deloc. Da, mi-ar plăcut să simți cafeaua. Sigur e și cafea pe acolo. Dar prea puțin. Oricum, foarte interesant. Sincer, n-am mai băut până acum cafea cu unde arachide. Zici că bei cereale cu lapte, cu cafea, cu unde arahide, nu știu, ceva foarte interesant. Discutam noi și am ajuns la concluzia că motivele pentru care ne place să revenim în Vietnam ar fi, în primul rând, cafeaua. În al doilea rând, ne plac foarte mult prețurile, deci e un loc în care revenim iar și iar, mai ales atunci când trebuie să ne restructurăm bugetul sau să-l consolidăm în unele cazuri. Exact. Și ne plac oamenii, ați văzut că sunt atât de primitori, atmosfera e foarte, foarte frumoasă. În general și vremea e destul de bună, deci noi ne-am gândit că Da Nang
sau Vietnam în general, e o variantă foarte bună de bază atunci când călătorim prin Asia, Asia de Sud-Est, în mod special. Acesta e un motiv pentru care am revenit acum aici și cel mai probabil o să o tot facem. Și mie îmi place foarte mult locul ăsta și, într-adevăr, oamenii sunt faini. Chiar v-am spus, dacă veniți în Asia și vreți să intrați prima oară să explorați zona aceasta a Asiei de Sud-Est, Vietnamul e o opțiune. Într-adevăr, dacă vezi, cea mai ușoară opțiune poate fi Thailanda, însă din punctul nostru de vedere Thailanda a devenit foarte, foarte turistică și nu prea mai are partea aceasta de a simți specificul local. Pe când în Vietnam, după cum puteți vedea și cadrul în care suntem aici și multe alte zone pe care le-am prezentat, încă își păstrează zona aceasta de tradițional, dar mai ales oamenii sunt într-un mod în care nouă ne place să-i descoperim, adică foarte autentici. Suntem în fața pieței Corn Market, cea mai mare și cea mai veche piață din Da Nang. Cum noi suntem pasionați de cumpărături și de prețuri bune, am venit să vânăm oferte, să vedem ce găsim. Eu chiar vreau să-mi cumpăr niște lucruri. Sper să regăsim aici în cea mai mare piață, deci hai să mergem. Piața este foarte mare și pare a fi împărțită pe secțiuni. Aici suntem în zona de bijuterii, ceasuri și alte accesorii. Eu caut, sincer, un tricou. Am pus ochii pe un tricou din acesta cu Vietnam, în acela roșu total și cu steaua galbenă. Se pare că arată foarte drăguț și uitați-vă un pic ce este și încolo. Deci avem foarte multe de explorat, Iasmin. O să fie o zi plină. Vrei să intri deja aici? Nu știu, că ne pierdem. Trebuie să avem așa, ne-ar trebui hartă. Da. Vezi că ți-am găsit aici pijama de la Christian Diori. Cristian Dori. Dori. Da, am citit greșit. Dori. Ok. Dora. Ok, cam în. Doamna deja venise să-mi facă o ofertă. Wow, fii atentă câte portofele aici. Pare că sunt chiar de firmă. Sunt curios ce prețuri avea. Mamă, e foarte greu ăsta. O avea bani în el? Nu știu. Mamă, ce greu e. Uite, Louis Vuitton Paris, made in France. Ia să întrebăm cât costă. Da, chiar arată foarte bine. Dacă întreb cât costă, să înceapă să negociezi, deci nu mai pleci de aici. Deci mai bine negociezi pe ceva ce-ți dorești, că după aia e posibil să pleci cu el și să nu-l fi vrut. Deci nu ne bagă nimeni în seamă de un minut, două. Iasmin zice că îl iei și pleci, că nu se supără nimeni. Poate plătești la final acasă. Da, e cu plata când ieși din magazin. E cineva aici? Cred că e pauza de masă. Nu, cred că e pauză de masă, că uite, e pus opritorul. Dar oricum, fii atentă ce e aici. Uite de câte articole găsești. Da, nu toate arată bine. Asta e unul dintre lucrurile care arată mai bine, să zic așa. You underwear? Xin chào. Xin chào. Xin chào. Pentru sport, de la Nike. Nike. And how much is this? Combo. Combo. Uite că ai și Only one okay, 100,000. 100,000. Deci 100.000. Ok. Many color. Good price. Ia uite, are și pe negru. Nu, ne lulu. Dar ăștia vezi că-s drăguț ca o dublură aia. Dar la iubire e super reflectorizant, cu verdele la alte. Okay, so M for you. Nu, m-a văzut de el. Da, te-a văzut de M? Oh. Bine că nu mi-a zis el. Ia uite, vezi că trece și doamna cu masa, cred că. Se face o livrare de masă, hârtie. Ok. Arăta bine ce avea doamna acolo, apropo. Nu prea e marfa așa. Nu e marfa prea bună? Nu. Dar la 16 lei. 16 lei. E mi small. Că eu sunt mică, portem. Ăștia pe negru chiar arată bine să știi. Ia, dă-ți vreo și mai bine de aici. Cred că ți-ar sta bine, dar acum nu știu, poate... uite, poți să-i probezi. Dă să țin poșeta. Ia, hai să te vedem la Parada Modei. Aha. Deci să stau aici, să țin prin filmarea. Mă distrează că eu te flanchez pe aici, dar pe colțul altul trec toți oamenii. Asta e, dacă a venit să probați aici, fiți pregătiți de o mică baie de mulțime. Ia, hai să vedem. Arată chiar bine și deci doar pantalonii sunt 16 lei? Da. Oh. Ok. Zice Iasmin că M-ul aici e mic, deși ea s-a simțit jignită când a fost propus M-ul, e un M mai mic. Da, e un M spre S. Foarte bine arată. Spuneți-ne și nouă părerea în comentarii dacă merită pantalonii ăștia. Oricum aici ce se sesizeze Iasmin este că oamenii sunt destul de răbdători, adică doamna nu prea te grăbește. Da, nu e așa lume. Da. Deși când noi facem materialul acesta este weekend, este o piață mai puțin turistică
față de altele pe care le-am mai încercat aici, unde era foarte mare înghesuială, veneau autocare cu turiști și era nebunie. Da, când vor să treacă, te îmbrâncezi bine de tot să-și facă loc. Mi-a arătat doamna și tricou. Și ăsta e tricoul. Ok, de la set. Oricum, ce vreau să rețineți este că în multe țări din Asia noi am găsit marfa din Vietnam importată acolo, mă refer aici la Thailanda în special. Deci dacă vreți să vă cumpărați niște haine de brand, în Vietnam este cel mai bun loc. Gata, am cumpărat primii pantaloni, au fost vreo 15 lei. Cred că mai puteam negocia, dar a avut răbdare doamna asta cu mine și e ok. Vă plac? Sunt Nike originali. Ok. Chestia e, ca să știți despre mine ceva, dacă se poartă cineva prea frumos cu mine și are răbdare, mă simt prost și până la urmă cumpăr chiar dacă nu sunt sigură. Deci m-a convins doamna asta că și-a investit timpul cu mine și na. De obicei sunt genul care se uită în mai multe locuri, dar dacă mă convinge omul, nu prea mai contează produsul. Come on. Come on, thank you. De treabă, doamnă. Xin chào. Xin chào. This how much? 150. Ok. Dar toate prețurile aici sunt undeva la 150, prețuri super bune. Xin come on, thank you. Deci 20 de lei aproximativ. Da. La prima strigare. Deci 20 de lei acel portofel la prima strigare și dacă iei mai multe sau vreți să aduceți acasă ceva drăguț de pe aici, cred că poți să iei și mai jos de atât. Da, normal, dar un portofel în general care nu e de firmă, la noi, să zicem, costă vreo cel puțin 50, chiar și 100 de lei portofel care nu e de piele, nici ăsta nu e de piele, imită un brand și totuși era un preț mult mai bun și era destul de calitativ. Da. Auzi bine, deci fii atentă că aici poți să găsești, sotiene, chiloți, șosete, poate și dacă vrei să le probezi, ai acolo pe cineva care te poate ajuta. Hello! A ieșit doamna, sperăm că n-am deranjat-o, dar era distractiv cu mine, se vedeau picioarele. Uite ce frumoase sunt aceste pijamale. Da, sigur. Nu, pijamale sunt, sper că n-am greșit. Da. Și vezi că doamna, dacă nu suntem cuminți, ne articulează. Te-a citit ce-ți place? Fii atentă că ți le-a dat pe alea mai tinerești. Nu ți le-a scos pe alea mai urâte. Da, frumos. How much? Ia să vedem. Mamă, ți le-a scos pe toate, vezi că și doamna e calmă, așa, ușor, chiar e un loc bun de făcut cumpărăturile aici, nu te zorește nimeni. Eu asta albă. Ia. Deci e 200. Aha. Da, asta are un material chiar deosebit și foarte, foarte faine sunt. 34 de lei chiar e un preț impatabil. Nu era în plan ce Iasmin, nu se gândise la asta înainte de a veni aici. Romania. Romania. Europe. This one size? Uite, era să-i dau lui doamna jos aici mâncarea. Au un fel de recipiente în acestea metalice în care se ține mâncarea și e caldă, e bună. Doamna, când am venit mai devreme de am găsit-o, ăsta era locul în care ea se odihnea, ca să vă dați seama, da, în ce spații mici trăiesc oamenii aici, că vorbesc și în rime imediat. Iar Iasmin va încerca acum această pijama de noapte, am putea să spunem, nu? Nu, de zi. De zi. Chiar îți vine foarte bine, e bine. Îți vine super. Sunt o damă? Ești o damă super. Insist să-ți o iei, sincer îți spun. Chiar îți vine super. Nice. Good. Good. Ia stai că mai știi cineva în spatele meu. Mai ești o doamnă de prin într-un stand. Hop. Mamă, tu sex, ne-a scos doamna marfa aia grea de... I-a zis că nu mai dormim după Dar nu mai dormim dacă nu până ne dă și pe aia, ce să mai zic. Asta e cea mai sexy, Da, asta e foarte, foarte frumoasă, da. Să fac o poză bună, marfă, hai să vedem și cel mai bun preț pe care ne poate oferi. Că doamna a insistat că și varianta asta arată foarte bine, deci întotdeauna să știți că dacă vii la piață în Vietnam, nu contează cu ce plan ai venit, contează cu ce te găsești aici și sunt multe variante pe care le poți alege. Da, vine cu ajustări, se îngrijește, doamna. Hai să-ți fac o poză să vezi mai bine, că doamna n-are oglindă. Ia. O arată foarte bine. Hai că doamna te-a convins la a treia probă deja. Bine, cred că îi și place să te vadă îmbrăcată. Are un model aici reprezentativ. Ne-am hotărât la varianta pe negru până la urma urmei. Doamna ne-a lăsat-o la 180.000. Și vrea să ne mai vândă multe chestii, dar în momentul ăsta e bine să închidem aici cumpărăturile, da, ca să putem să... Ia uite cât mai avem de mers încolo. Oho! Clar nu venisem aici cu intenția de a-mi cumpăra pijamale și era să plec cu două, nu cu una. Aveam nevoie cei drept, dar nu știu, nu prea pun preț așa pe pijamale. Îmi găsesc de obicei haine curate în care să stau. Na, o confesiune. Dar acum am și o pijama. Mama, ne-a rătăcit, că nu știm ce mai e pe aici.
câtă marfă poți să găsești, uite-te și tu. Căciuli, apropo, pentru ei e o modă să poarte tot felul de căciuli, de protecții în acestea de cap, mai ales că soarele e foarte puternic. Am reajuns la poșete, la Christian Dior, dar nu zice prețul, nu e vizibil. Nu. Dar vezi că, uite. Ok, you? How much this? 350. Deci 350 poșeta asta. Trebuie să Și ai de fiți unde mai alege. atent, că unele e evident că sunt fake, că Da. n-au logo-urile care trebuie. Corespunzătoare. Ia uite, iubita. Pullover Balenga. Adevărul e că Balenciaga nu m-a tentat niciodată, dar Balenga, Sună bine. eu nu știu prea mulți oameni care să poarte brandul Clar, ăsta. clar, Deci e ceva unicat. Asta e clar. Aici puteți găsi și suveniruri. Și uite ce frumoase sunt aceste pălării. Uite și asta cu lotusul. Da, arată Hello. super. Oh, hello. Mă, dar nu știi pe How unde se much? ascund oamenii ăștia. Deci 300. 300. Deci 300, cam scumpă, dar frumos arată. Uite-te și tu cât de drăguțe sunt. Și ea doamna e simpatică, ea a ieșit de acolo. Doamne, m-am Sub, și speriat. Uite și asta, uite și asta. Mamă, ce Da, culori. da, Uite, culori asta e foarte 200. frumoase. Și vezi că are și un pic de material așa Păi pe da, care da, este... Ce frumos ornată. e asta, da, un suvenir Superbe. chiar frumos, dar mai Superbe. pretențios că trebuie să plecați cu el pe cap. Da, cu el pe cap, pentru că altfel se va distruge cel mai probabil. Cam în. Am găsit și bluși frumoși aici. Da, și uite că ei sunt foarte cool și îți dau așa cu accesorii, uite, cu blăniță și au în general modele așa foarte relaxate. Știi, largi. Asta se numește așa un fel de casual fit Da, exact. sau regular fit. Asta știu și eu, de casual fit, regular fit și mom fit. Eu pe vremuri purtam din aia super skinny și la un moment dat era moda așa bărbați, dar acum nu mai pot, deci nu, dacă mi-aș lua blugi acum, deși nu încap în bagaj, mai port din când în când, dar dacă ar fi să-mi cumpăr mai mulți blugi, mi-aș lua numai așa largi. Largi, nu? Ia uite, am găsit și Crocs, Ăștia cacao. sunt Crocs și Nesquik, așa Nesquik, le zic eu. aha, Sunt da. cereale cu lapte. Chiar sunt frumoși, n-am văzut culoarea asta. Ia uite ce drăguță e fusta asta, tip gogoșar, așa. Au produse frumoase și destul de fashion. Nu sunt vechi, așa să zicem, chiar arată foarte bine. Uite ce ținută frumoasă am găsit aici cu volume așa, bluza asta. Mamă, ce frumos e. Nu, e complicat rău la marketul ăsta, vă zic. Și fusta asta care are și o dublură care o face să fie și mai voluminoasă. Și asta, mamă, știi cu ce ar merge asta? Cu ciocatelele maro ale mele. Fai de mine. Și cu o pălărie. E fix de festival. Asta mi-a plăcut mie de acolo. E same this, da? This. This same. Aha. Ok, Việt Nam đồng. Hai, ok. Ok. Cam în. Foarte tare marketul ăsta, deci trebuie să ne ducem să ne angajăm acum. Am spart toți banii pe cumpărături. Ce bani, că noi nu aveam buget pentru market, cred că asta a fost problema. Eu am venit să-mi iau un pantalon scurt, o șosetă, mi-am luat o pijama, o fustă, un pantalon scurt și mai am să mai iau șosete și gata, nu mai mâncam. Asta e. Ok, bye-bye. Foarte drăguți oamenii aici. Da, super. Experiența la marketul ăsta chiar e foarte plăcută, pentru că oamenii sunt de treabă, nimeni nu te presează, toți sunt liniștiți și noi am mai fost la cel de-al doilea market ca mărime de aici, avem un episod unde a fost foarte mare agitație, oamenii te grăbeau, cumperi sau nu cumperi, te uiți sau cumperi, foarte rău te grăbeau și nu știu, nu te puteai uita în tihnă. Mie nu-mi place să vină cineva, vrei asta, ce vrei, ce cauți, mă uit. Și uite că dacă oamenii ne tratează bine, ne-au făcut să cumpărăm mult mai multe lucruri decât data trecută, când din graba aia n-am mai vrut să mai luăm nimic. Bine, mi-am luat Crocs și de acolo, dar și aia a fost o experiență ciudată, adică în fiecare loc își cereau alt preț, o să vedeți în episod. Dar vă recomandăm să veniți aici. Am mai găsit aici o rochie superbă, nu e chiar stilul meu, dar în general apreciez așa lucrurile frumoase și mi se pare drăguță pentru un botez. Nu știu, nu prea merg eu la botezuri, dar dacă aș merge, probabil m-aș îmbrăca așa, mă spuneți și voi dacă e potrivit. Dar e frumos, adică are zona asta de croșet, aici un material foarte satinat, chiar drăguță, sincer. Mă uit cum se cântăresc aici oamenii, doamna și-a pus ochelarii ca să vadă. Ia. Era funny. Doamna mânca și între timp mai făcea și un bănuț cu cântarul. Deci un business
foarte bun. La etajul ăsta citisem că poți să-ți faci haine pe comandă și chiar nu vreau să se ajungă și la asta. Deci eu o să mă uit puțin și fug. Au multe materiale, ori îți cumperi tu materialele și îți faci acasă sau la alți croitori ce vrei, ori în anumite locuri te poți măsura și îți fac haine. Da, mi s-a întâmplat asta în Hoi An, când am fost noi prima dată în Vietnam. Am fost abordați de niște doamne și deși nu aveam nevoie și nici intenție, m-am trezit cu un costum făcut. Dar nici aici oamenii nu sunt intruzivi. Dacă te duceai în Hoi An într-un loc cu materiale, erai abordat, cred că te și măsurau în secunda 2. Dacă ar fi să-mi iau, eu mi-aș lua asta cu Phoenix. Un păun, da. Cu păunul sau cu lotusul, dar nu prea îmi place culoarea asta, da. Și toate astea de sus sunt premium. Da. Dar ai văzut, iubire, cât de mare este această zonă? Adică uite-te până în capăt, cred că sunt cel puțin 100 de standuri și ceea ce îmi place foarte mult e că nu se prea repetă. Cred că la fiecare stand în parte materialele sunt diferite. Doamna asta s-a ridicat doar pentru că ne uitam noi, dar noi doar ne uitam. Deci uite ce reflexii frumoase are. Nice. Yes, but... îmi fac o rochie până... De vară, așa, uite ce frumos e. Nu prea e culoarea mea, dar e interesantă. Ți-o iei și îți faci acasă dacă nu ai timp aici, da? Bariera de comunicare e destul de mare aici. În general, dacă vrei să cumperi, te înțelegi pe bază de calculator, dar oamenii sunt foarte, foarte prietenoși. Ne-au văzut că nu cumpărăm, ne uitam, încercau să ne răspundă, nu ne-am înțeles, noi am plecat, ne-am zâmbit. Da. Adică nu e nicio presiune. Exact, n-au fost puși sau să te agreseze, că nu cumperi, sau să se supere, că de multe ori ai o interacțiune cu un om și zici, uite, zâmbim și dacă nu cumperi, la final vezi cum li s-a schimbat fața și pare că sunt falși. Dar aici, nu, râdeau, nu ne-am înțeles și am plecat. Era cât pe ce să mă folosesc și de zona asta, să-mi cumpăr un troller după câte lucruri era să-mi iau, dar e bine, o să le găsesc spațiu. Și nu cred că o să am nevoie de troller, dar dacă stăm mai mult pe aici, devine complicat, pentru că au prețuri bune, n-ai ce să faci. Și oamenii fiind așa de prietenoși, chiar te fac să vrei să cumperi de la ei, știi? Dacă marfa e bună, prețul e bun, vânzătorul e de treabă, de ce să nu cumperi? Ne apropiem de bucătărie, cum s-ar zice. Aici ai vase și piața asta are și o zonă foarte mare de mâncare, de restaurante. E și ora prânzului acum, deci e destul de aglomerat. Supe, smoothie-uri, porc. Hai să o luăm pe aici să vedem. Nu e foarte curat. Nu vreau să par prea pretențioasă, dar nu știu dacă aș mânca aici neapărat. Da, sunt o grămadă de restaurante unde poți să te așezi, să mănânci diverse produse locale. Da, uite da. ce interesant arată și acestea. Nu știu ce-o fi. Adică igiena nu e cea mai... Na, în general, în marketurile astea locale e așa, dar eu una nu aș mânca neapărat aici, pentru că după aia mi-aș face multe griji. Nu zic că pentru cei care au stomac mai tare, sigur, se poate mânca și localnicii știu ei mai bine de ce mănânc aici. Dar eu sunt genul care după aia îi merge în minte în continuu. Dacă nu era curat, dacă nu s-a spălat, dacă nu știu ce. Nu miroase rău, sincer, mirosea tom yum, mirosea supa aia thailandeză. Eu de la pește am crezut că e așa mai intens mirosul, ce-i drept. Da, mă rog. E o experiență totală asta. Dar uite ce tare că am ajuns într-o altă piață. Da, ce tare. For summer. Alea? De summer? Uite aici. Eu venisem să-mi iau șosete, da? Și o pereche de șosete m-ar fi costat cam în 1,70 lei. Bine, nu sunt cele mai... Cred că puteau fi mai ieftine.
Dar am cheltuit mult mai mult de atât. Dacă plecam doar cu asta, aș fi fost un om cu mai mulți bani în buzunar, da? Acum mi-am făcut și prieteni, mi-am luat lucruri, ce să fac? Ciao! Doamna se uita așa pe sub sprâncene la mine și zicea, hai nu vă ieși tu o pereche, totuși... Nu erau chiar atât de ieftine, dacă te gândești, par ieftine, 1,70 lei pe pereche și 100, dar având în vedere că eu mi-am luat pantalonii aia la 90.000, Da. Nike, da? Era cât 9 perechi de șosete și cred că meritau mai mult aia. Suntem la răscruce de drumuri. Aici avem, cred că fructe uscate, da, fructe uscate. Acolo suntem în zona de carne crudă, deci zona umedă. Asta e zona uscată. Dacă o luați așa în dreapta, sunt haine. Încolo sunt condimente. Poți să găsești orice vrei în piața asta. Chiar e foarte mare. Noi am găsit și ce n-am vrut în piața asta. Hai să ne mai uităm. Uite, ouăle, cum stau ele liniștite așa la soare. E o întreagă dezbatere dacă să ținem ouăle la frigider sau nu. Spuneți-ne și voi cum o faceți. La mine la țară se țineau undeva într-o cămară unde era mai rece. Dar când stăteam la oraș se țineam la frigider. Aici doamna vinde ceapă, piper, ardei iuți, usturoi. Încolo se vând condimente, miroase foarte bine. Și cred că prețurile sunt bune, având în vedere că sunt mulți localnici care cumpără de aici. Un lucru foarte prezent în bucătăria vietnameză este peștele, sosul de pește, pești uscați, dar și fructele de mare și o să vedeți destul de des acești creveți mici care sunt puși în preparate să dea gust pentru că au o aromă de pește și sunt sărați. Trebuie să vă spun și ceva mai puțin plăcut. Am văzut un șoarece și sunt sigură că nu era el unicul de pe aici și cu prietenii, familia. Era ratatouille. Da, era micuț, era simpatic. Micuț, era simpatic și Da. nu te-a atins, nu te-a nimic, dar așa la piață, mai există și rozătoare, ce să faci. Alex filma niște cadre din alea cinematice așa, și după ce a terminat el de filmat așa ingredientele acolo, la picioare, fix la doamna aia la care filmai tu, i-a intrat șoarecele, de aia, nu, cred că mai gândinat. Ce să... Să nu vă speriați, fac parte din... Din decor. Da. Găsiți aici și fructe, dar nu văd o așa mare diversitate. Oamenii ăștia văd că sunt specializați pe banane. Vai, dar am găsit aici banana mutant. Sunt două lipite și aici la fel, uite, sunt lipite. Pentru o mai mare diversitate am mai filmat noi la o altă piață unde ne place să mergem să cumpărăm fructe. Dar dacă vreți să vă faceți toate cumpărăturile dintr-un loc, e și aici un loc potrivit. Au și flori foarte frumoase și ce-mi place mie că sunt foarte protejate, adică fiecare floare e ambalată individual, se păstrează foarte bine. Sunt colorate și din ce știu au prețuri bune, pentru că mi-a luat și mie Alex de la piață odată un buchet. A fost undeva la 10 lei un buchet din ăsta, așa de crizanteme. Hai că am găsit un stand mai mare de fructe. Doamna are aici cam de toate. Mango, rodi, mere, bine, merele sunt cel mai probabil importate. Lubenițe, dragon fruit roșu, dragon fruit galben. Arată bine, dar nu știu dacă sunt cele mai bune prețuri. Din câte văd cum sunt aranjate lucrurile, îți dai seama că dacă sunt foarte îngrijite și foarte aranjate și prețul poate fi mai mare. Încă un lucru, că prețurile nu sunt afișate. Deci nu știu dacă cer aceeași sumă și pentru turiști și pentru localnici. În piața în care mergem noi, în general, sunt afișate prețurile și știi exact la ce să te aștepți. Nu știu dacă ați mai văzut până acum, tamarindul arată ca o fasole, să zic. Și din asta se fac bomboane, sucuri, da, mai mult sucuri. E dulce, acrișor, să zic așa, și am impresia că chiar face parte din familia mazării sau a fasolei, dar e dulce. Ia uite ce trandafiri frumoși am găsit aici, sunt roz cu alb. Au flori foarte, foarte frumoase. Eu l-aș ruga pe Alex să-mi ia un buchet de flori, doar că noi acum nu stăm pe termen așa lung într-un loc și ar trebui să le țin o zi și să le arunc sau să ne cărăm cu ele din casă în casă.
chiar mă atrag, sunt așa frumoase. Uite și aici un mix așa de flori și cum sunt fiecare în parte protejată. M-a trimis Iasmin să vă arăt zona de carne. În primul rând că e umed pe jos și îți creează un pic de disconfort. Ia uite, avem porc aici. Deci tot porc și pe aici. Vedeți că oamenii nu țin pe aici carnea la rece sau ceva de genul ăsta. Toată marfa este expusă. Cred că e un pic cam târziu la ora asta, că sunt multe tarabe care sunt libere. E devenit probabil mult mai devreme. Se vede că s-a cam terminat ce era de vândut. Partea interesantă este că un om doarme acolo pe tarabă. Puteți să vedeți pe partea stângă. Ei se adaptează în general în orice mediu. Deci nu e o problemă. Ia să o lăsăm și pe doamna aceasta să treacă. Foarte simpatică e, cu fructele așa la băț. Uite, are și cântarul acolo în spate și îți vinde. Ia că s-au auzit la mine. Sunt foarte, foarte harnici pe aici oamenii și să știți că apreciem tot ceea ce descoperim în această zonă, pentru că ăsta este Vietnamul autentic. Am intrat aici în zona de legume. E târziu, v-am zis, și încep ziua destul de dimineață, undeva la ora 5-6 am văzut că sunt foarte activi. Și acum, fiind ora prânzului, probabil că se odihnesc puțin. Mama, asta cred că e inimă de vacă, probabil. E foarte mare, uitați cât e palma mea. N-am atins marfa, da, dar uitați-vă la dimensiuni ca să aveți un reper. Trebuie să mă corectați dacă nu o fi fost greșit. Deci vacă, ceva animal foarte mare. Ouă, și ouă din aceea de care am mai văzut și în China, care sunt conservate și sunt într-o formă destul de gelatinoasă. Deci cam tot ce poți să găsești la noi vezi și pe aici. De la porumb, ceapă, cartofi, brocoli, ceapă roșie, fasole, ciuperci. Asta nu știu ce o mai fi, asta e mai ciudată. Nu știu, nu dau seama ce legumă o fi aceasta, poate știți voi. Dar vedeți că dacă vii în Vietnam, ai ce mânca. Și desigur, dacă vreți să vă amintiți de casă, găsiți aici și murături. Sunt și în varianta aceasta vrac, dar și ambalate. Miroase foarte bine, să știți. Fetele aici pregătesc usturoiul, da, le amestecă din câte văd chiar aici. Și mie îmi plouă în gură, vă spun că ușor, ușor m-a luat și foamea de când mă plimb pe aici. Am găsit aici și niște fructe, dar să știți că nu asta mi-a captat atenția, ci aceste saloane de înfrumusețare, unde dacă tot vii la piață, poți să vii aici și uite, te speli pe cap, faci un masaj, te relaxezi. Domnul ăsta mai pune niște apă, stați un pic să nu mă spele și pe mine pe la picioare. Dar foarte interesante sunt aceste saloane de înfrumusețare unde vedeți, oamenii își trăiesc viața, dar se bucură de aceste servicii. Probabil că e și foarte ieftin să vii aici, să te speli pe cap sau chiar sunt curios să văd ce prețuri ar fi. Tôi tò mò muốn biết một lần gội đầu của phụ nữ tốn bao nhiêu tiền? Một lần của phụ nữ là 50k. This? 50 hả? 50.000. 50,000? Okay. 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 Thank you. Come on. Thank you. Am vrut să o întreb pe acea doamnă cât costă un spălat pe păr pentru damă. Era 50.000 de dong, asta înseamnă undeva la vreo 8 lei. Sunt chiar curios ce părere aveți despre asta sau dacă voi ați fost aici, dacă v-ați fi spălat în aceste condiții. Pentru că mie întotdeauna îmi place să merg așa, să văd lucrurile, cum să vă spun, la firul ierbii și să vă arătăm cum trăiesc localnicii aici. Ia că mă reîntâlnesc cu Iasmin, că ea n-a vrut să vină la carne. Vreți, am găsit un serviciu premium aici. Dacă vrei să te speli pe păr, costă 8 lei. Unde? Printre găinile alea crude? Dacă o să vezi pe filmare ce s-a întâmplat acolo, te mai gândești de 2 ori, dar oricum, interesantă experiența. E o plăcere să fii aici la piață. Mulți sunt curioși să afle de unde suntem, cei cu noi. Da, se vede că e o piață mai puțin turistică, pentru că oamenii se bucură când ne văd. Da. În alte locuri se uită la tine ca fiind un om care are mai mulți bani. Un portofel umblător. Aici suntem o curiozitate. Tocmai ce am parcat scooterul și am venit la un restaurant tradițional să vă arătăm ce putem să mâncăm aici. Ia să... Bine te-am găsit? Uite, deja am primit un ceai aici, nu? Asta primești de obicei când vii la un restaurant, o porție mare de ceai verde. Ceaiul verde care evident este și foarte sănătos să-l bei, iar Iasmin între timp se uită la un meniu destul de generos
și hai să vedem ce putem comanda pe aici. E cea mai mare clătită pe care am văzut-o vreodată și arată foarte crocant. Sunt curioasă să vedem cum e și la interior. Asta este clătita vietnameză, se numește Bang Sheo sau ceva de genul, nu prea știu exact cum se pronunță. Și e umplută cu muguri de fasole, cu porc și creveți. E foarte crocantă și, mă rog, prăjită bine. Vine cu sos din ăsta, dar surpriza e că trebuie asamblată. Ea nu se mănâncă așa ca atare, deși e delicioasă, dar vietnamezii mereu fac mâncarea să fie mai sănătoasă. E un echilibru, așa că toată prăjeala asta se mănâncă cu salată, legume și se ambalează în niște foi de orez. O să vedeți imediat. Interesant, dacă să absoarbă grăsimea. Ia și ce-a mai venit, orez și porc. Mamă, ce bine arată totul, abia aștept să mâncăm. Hai să vă arăt cum se asamblează această clătită. Poate părea complicat, dar v-am zis, face parte din echilibrul vietnamez, să zic așa. Dacă mănânci ceva prăjit, trebuie neapărat să pui legume lângă. Deci trebuie să luăm o foaie din asta, micuță. E destul de complicat, nu zic. Și mie, când văd clătita asta, îmi vine să o mănânc așa prima dată, pentru că arată foarte crocant și delicios. Am pus o bucățică de clătită și apoi completăm. Punem niște, cred că e mango verde sau papaya, niște frunze neidentificate, castravete. Depinde de preferințe, dacă vreți mai mult, mai puțin. Așa. Nu știu dacă îi folosesc mâna, dar probabil că se pricep mai bine și fac asta cu bețele. Apoi faci un jumbo pachetel și pachetelul ăsta pe care îl dai prin sos, ce sos vrei, de alune sau susan sau prin cel picant sau o combinație. Iar apoi mănânci. A venit și rândul lui Alex să facă o clătită, aoleo. Pare că n-am prins pachetul de foi. Să pun o porție mai generoasă pentru că mie îmi place să fie toată foaia plină. Deci uitați-vă ce este aici. Carne, muguri, foarte sănătos, cu excepția prăjerii de la exterior. Voi pune și niște legume de aici, niște frunze din acestea. Oricum ai foarte multe, adică uitați-vă ce arome o să se desfășoare din toate frunzulițele astea, pentru că unele frunze sunt cu tot felul de arome, eu sunt foarte interesat să le gust pe toate. Punem și un castravecior și acum împachetăm. Să ai multă răbdare aici, adică nu te grăbești când mănânci, că n-ai nicio șansă. Am făcut aici pachetul, destul de gros după cum se vede, masiv de adevăr. Și acum îl învoim muia în sosul numărul 1. Nu o să cadă. Îl muiem și în sosul numărul 2. Facem gura mare, atenție, lucrurile dentale sunt toate la locul lor. Îmi place foarte mult. Este un gust complet. Adică ai și partea de carne și de legume. Chiar foarte bun și interesant preparatul ăsta. E gustos, e sățios, e și sănătos. Da, și tradițional, cam tot ce poți să Da, e ceva autentic. Iar restaurantul ăsta oricum e foarte popular și să stați până la final că vă spunem cât a costat, pentru că în ciuda popularității e foarte accesibil. Și felul 2, mai avem aici un porc care a venit cu orez, arată foarte bine. Ia să vedem, o să guste Alex primul. Ia să vedem cum este porcul. Nu știu ce așteptări să am, dar tot ce sper este să fie gras, dulce pe alocuri și gustos. Pare destul de gras, adică... Gras este, picant este. Susanul ăsta chiar e o textură interesantă și un gust aparte. Și poți să mănânci cu orez. Îmi place, chiar îmi place foarte. E o completare perfectă la această clătită. Da, e cam mică porția, dar vine cu acel orez și oricum n-ai fi putut mânca prea mult porc din ăla. Da, n-ai cum să pentru că are multă grăsime. Să știți, se face rău, adică e prea gras și prea uleios. E suficient. Vedeți, clătita asta însuroasă vine cu legume, porcul ăla vine cu orez, tot timpul trebuie să fie ceva să absoarbă partea asta de gras, fără să o excludă. Nu renunți la plăcerile vieții, ci adaugi ceva lângă. Chiar e super bun porcul.
Nu m-ar fi deranjat, sincer, să fie mai mare porția, mai ales că noi împărțim. Dar e ok, oricum sigur o să ne săturăm cu clătita asta. Dar meniul e foarte divers, adică au și pește, și porc, și pui, și preparate vegetariene. În mare parte mâncare vietnameză, dar am văzut cartofi prăjiți și alte lucruri pentru pretențioși. A venit nota, am plătit 175.000 de donci, ceea ce înseamnă aproximativ 30 de lei. Am avut 2 preparate mari și ceaiul inclus, deci nu a mai trebuit să ne mai comandăm nimic altceva de băut. Noi ni se pare un preț foarte bun, sincer, am crezut că dacă o să comandăm doar 2 feluri de mâncare, deși ne era foame, nu o să ne ajungă, dar cel puțin eu m-am umflat, nu știu, Alex. Absolut, și eu nu mai puteam deloc. Zice și el. Vă recomandăm locul ăsta, e ok, dar personal, într-adevăr, nu e cel mai entuziasmat, adică Da. mâncarea e bună, prețurile sunt bune, dar nu vă așteptați la o servire cu zâmbetul pe buze, așa sunt ei aici. Oameni buni și frumoși, sperăm din suflet că v-ați simțit bine și astăzi alături de noi. Nu uitați să ne lăsați și nouă un like, un subscribe, un comentariu și de curând un hype. Suntem foarte curioși de părerea voastră despre prețurile de aici din Vietnam, așa că vă invităm cu mare drag să ne vedem și în următorul episod. Numai bine, ceau, ceau!